Let me take a selfie. Let me take a selfie. Can you guys help me pick a filter? I don't know if I should go with XX Pro or Valencia. I want to look tan. What should my caption? We are young, we run free, stay up late, we don't sleep. Got our friends, got the night, we'll be alright. Tonight you won't be by yourself, just leave your problems on the shelf. You won't wanna be nowhere else. So let's go, we got the club light, and all the girls saying, the whole world saying, yeah, come on, let's get drunk, toast it up, we don't give up on it. We run free, stay up late, we don't sleep. Got our friends, got the night, we'll be alright. Throw our hands in the air, pretty girls everywhere. Got our friends, got the night. This is the end in fire, then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out Father, oh, stand by and we will watch the flames burn up and on the mountainside. So many reasons for you to be happy, so many reasons for you to be smiling, but you're not about to see them, you're not about to feel them, you're not about to be them, you don't believe them. So many reasons for you to be angry, so many reasons it's not the way you planned it, but all you can do is see them, all you can do is feel them, all you can do is let them be. Life happens while you're making up the plans. Life happens while you're trying to understand. You be kicking it in the shade and you're thinking you got it made. Life is gonna happen to you anyway. Life happens, life happens, yeah. You're lost at sea like a ship without a captain, drifting aimlessly around imaginary islands. The things you're missing. Ne duce zorul, strigați tare, tare, cu fuiorul, cu fuiorul. Eram tânăr fecior, era vala munților, umbla-n ziua la... Port căciulă de-astragan și cămașe de tulpan, cojocel de miel vânsan măileano. De la Ionul Cerăcer și Petrică Cerăcer, omul cu valoare cu noi din dormirilor, omul cu valoare îl vezi și din avion. Să vede de la depărtare, care valoare, da, e mare, mare, mare. Coboară
Și în mașină și cu bani și în portbagaj ne remarci repede în peisaj. Plutim ușor, parcă e un miraj. Senzație majoră cu 40 la oră. Să mă vede de gardă, nu mai vreau. M-am săturat pe goană să mai stau. Mi-e greu fără prieteni și fără frați. M-am săturat de gardă și de mascați. Filmează? Da. Nu mai filmează la procedură. Filmează ultimare, să-mi spate Just a poster party, roll one, smoke one, and we all just having fun. So up we get drunk, so up we smoke weed. We're just having fun, and we don't care who sees. So up we go out, that's how it's supposed to be. Living young and wild and free. Dă-i cu șprițul până la ziua gâl, pe șoseaua gâtului. School of Castle, nu dormiți, vremea e să vă treziți. Casa să vă măturați flori de măr și masa să o încărcați flori de măr. Bă, nebunule, hai repede, frate, că întârziem la ore, bă, nebunule. Întârziem, frate, stai, bunule. Stai puțin, așa, frate. Bă, taureti, bă, nebunule, îmi pun casca, bă. Bă, con. Bă, unii ia asta ușor. Bă, merge ușor, da? Bă, taureti, ușor îi dai. Bă, taureti. Bă, taureti, bă. Bă, nebunule, vine, bă! Taureti, nu se mai ceva curva pe taurete! Ce dracu i-a speriat așa, mă, bacul ăsta, mă? Eu l-am dat de 3 ori și nu mi-a fost frică de el, mă. Pregătit pentru examen? Pentru bac? Da. Dar cel mai mult, nu știu ce m-am mai trezit. Ce au făcut colegii tăi la bacalaureat? Hai să vedem. Totolit. 4,80. Sărac. S-a dus. Și-a rupt cap. Care mă? Budnaru. 5,50. La anul de acum, tată. Ce ne mai trece? Mihașca. 6,20. Să putea mai bine. Stop.